Pot, da? Unde pleci? Papa, unde te duci? Ești la nani? Cântă? Hai, cântă. Ia cânti, fetele. Lelelelelelele. Lelelelelelele. Hop. Hopa. Ce faze face? Hai, gălușcă. Stai! Au, mă prinde fata! Vai! Papucu? Dă să-ți pună mama ciorapul, vrei? Hai! Hai să pună mama ciorapelul aici, da? Ciorapelul, gata? Poți să te duci la treabă. Du-te, că ai de-a treabă. Nu vrei să te duci? Vrei să stai cu mine aici? Hai să te iei mama Huța, nu? Hai la Huța, hai! Hai să te dea mama Huța! Hai să te dea mama Huța, hai! Hai, urcă acolo pe picioare, hai! Huța! Hai, și așa, hai! Huța! Hai, vrei și cal? Cal, da, cal, în continuu cal. Papa? Vrei papa? Ia-ți dă mama papana. Ia, îți place la Ioana papa? Ioana, hai papa! Fugi la mama, îți dă papa. Hai papa! Ha? Nu vrei? Buf. Ia, papa Ioana, papa! Papa, hai la mama să dai papa, hai!